Chiar dacă situația demografică din Moldova este alarmantă, familiile cu mulți copii sunt mai mult în afara atenției autorităților decât în grija lor. De acest lucru s-a convins o mamă cu 7 copii care de una singură îi asigură pe toți cu cele necesare. Femeia recunoaște că în ochii oamenilor nu este deloc o eroină, ci dimpotrivă. Dar nici bârfele pe la spate nu o deranjează. Ea visează într-o zi să le poată asigura copiilor propriul acoperiș deasupra capului. Ina este mama a 7 copii. Familia locuiește într-un apartament micuț cu 2 odăi din suburbia Chișinăului pe care îl închiriază. Femeia abia de poate asigura necesitățile copiilor săi de la hrană până la rechizite. Pentru a face față situației, Ina nu se dă în lături de la orice fel de muncă. A făcut niște calcule destul de modeste. Pentru a le asigura copiilor o hrană de plină pentru o lună, Ina are nevoie de 5.000 de lei. Pentru această familie, suma este una fabuloasă. Ea работаю сама на себя. Я подала в маклер объявление, что я убираю людей. Ina nu se poate angaja la un serviciu cu orar stabil, deoarece fiica ei mai mică are doar un an. Însă pe o alocație de 400 de lei nu prea poți întreține 7 guri. Nici tatăl copiilor nu-i ajută cu nimic, dar și printre angajatori se întâmplă să fie persoane mai puțin oneste. Pentru munca făcută calitativ, unii dintre ei refuză să o plătească cu bani și îi dau drept răsplată haine. Просто целый день убираешь, убираешь, так в конце рабочего дня, когда уже дети, я знаю, что меня дома ждут с чем-то вкусненьким, мне дают просто мешок с вещами старыми, которые просто надо отнести на мусорку и все. Ina recunoaște că cea mai mare problemă a familiei sale este lipsa unei locuințe. Acum 3 ani, ea și cei 7 copii au rămas în stradă. Femeia a fost victima unor escroci, iar familia a fost nevoită în 4 zile să părăsească locuința veche și să-și găsească una nouă. Ina s-a adresat la mai mulți agenți economici și politicieni, dar fără niciun rezultat. Квартира продалась. И в январе месяце мы остались просто на улице. Singura fericire a femeii sunt copiii ei. După școală, ei sunt un mare ajutor pentru mama. Chiar dacă încă sunt mici, ei nu visează la jucării sau hăinuțe noi. Vor o casă a lor. Cartoși cu trei ele curea buțile? Trei. Cartoși cu trei. Nu e, cartoși cu trei, dar că porumul e tot. Am vrește să ne plăbălă? Nu e. Prostii bude. Ce loc. Vânăsul musăl. Стилали носки, свали. Где бы ты хотела жить? В своем доме. Помогаю ей кушать, готовить, убирать, сложить постель. Помогаю мыть посуду, помогаю мыть вещи, стирать. Вот какая твоя самая большая мечта? Это, что появился у нас домик свой. Odată pe an, familia cu mulți copii beneficiază de ajutor din partea statului. În acest an, Ina a primit o alocație unică de 3.000 de lei, iar toată suma a fost cheltuită pentru servicii comunale.